Frumoși mei lei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna mai, însă nu înainte de a face un anunț important și radical pe acest canal. Voi face schimbări în ceea ce privește etalările de tarot. Voi rămâne, sau mă voi întoarce, mai bine spus, la etalările terenale, așa cum le făceam înainte. Etalările despre partea amoroasă, da, atât pentru cei care aveți o relație, cât și pentru cei singuri, dar vom explora din nou și partea financiară, pentru că sunt două tematici mundane, să zicem așa, terenale, care, bineînțeles, toată lumea caută informații atunci când sunt cumva la ananghie. De ce fac aceste schimbări? Pentru că obiectivul și intenția mea cu acest canal întotdeauna a fost ca cei care ascultă aceste etalări să găsească un folos în ele, să găsească, nu știu, ghidare. Și în ultima perioadă m-am abătut foarte mult de la subiect, ducându-mă către zona psihologică mult prea mult, unde bineînțeles că se poate interpreta ca fiind, se poate lua tot ceea ce spun din punct de vedere psihologic, se poate lua foarte personal și nu este intenția mea cu tarotul. Intenția mea este cea pe care am afirmat-o mai acum câteva secunde. Faptul că mi-am deschis un alt canal de tarot, nu știam cu voi. Faptul că mi-am deschis un alt canal cu tematici psihologice, acolo voi vorbi despre psihologie, spiritualitate și alte teme de-astea, hai să spunem, la fel de preocupante în zilele noastre, da? Acolo voi rămâne cu partea psihologică, aici voi rămâne cu tarotul terenal, iar astrologia o voi transfera pe un alt canal. Voi deschide un alt canal specific doar pentru astrologie, da? Sau, mă rog, specific doar din punct de vedere astrologic. Așadar, nu mai pierdem timpul, cam asta era ce aveam de anunțat. Nu voi mai face etalări generalizate, etalările bineînțeles că vor fi focusate doar pe iubire și bani și etalarea bonus voi vedea ce fel o voi face sau care va fi, da, maniera în care o voi focusa, însă până una alta să vedem. Acest set de cărți va fi folosit astăzi pentru partea de iubire pentru cei care aveți o relație, acesta pentru partea de iubire pentru cei singuri, bineînțeles, și acesta pentru zona financiară. Finanțe, nu contează, tot ceea ce cuprinde banul, adică job, nu știu, împrumuturi, dacă văd ceva, tot ce văd aia spun, voi rămâne pe această linie de sinceritate, bineînțeles, pentru că nu mă caracterizează altcumva citirea tarotului. Așa că hai să vedem, pentru lei care au o relație, ce se arată în legătură cu relația voastră, da? Pentru luna mai, ce energii vor să se arate pentru lei. Uite că a ieșit o carte, a sărit, deja o luăm. Știți că îmi place să iau cărțile când ies, când sar singure. Avem Judecata, prima carte. Judecata este o carte de eliberare. Poate fi o carte de împăcare, în cazul în care unii dintre voi ați avut, nu știu, o perioadă de despărțire. Aici vedem împăcarea sau pur și simplu împăcarea cu ideea, poate fi. Hai să vedem, nu mai dăm alte exemple. Avem un rege de cupe și avem un paș de bâte. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre eliberarea sau ați observa altfel partenerul de viață. Unii dintre voi vă vedeți partenerul de viață cu niște ochi, îl vedeți în două energii, îl vedeți sensibil, îl vedeți empatic, îl vedeți un bun partener de viață, dar există și un soi de critică. Judecata vine și cu critică, un soi de critică ca și cum este el sensibil, da? Mă rog, ea este partenerul ăsta este sensibil și așa, dar are și o latură de asta, hai să o numim superficială, aventurieră, mai impulsivă, mai nu știu ce. Deci aici avem o viziune, da? Critică asupra partenerului poate fi, dar
poate fi destul de eliberatoare. E ca și cum, ok, îți faci un mare click acum și poți vedea ambele părți ale partenerului, care poate până acum nu, ori n-ai vrut să le vezi, ori nu le-ai acceptat. Și aici e ca și cum te împaci tu cu ideea, băi, am de-a face cu un om bun lângă mine, dar are și el așa, nu știu, scăpările lui sau alte chestii de genul. Avem doiul de bâte, vă văd cu planuri. 7 de cupe, atenție că pot fi planuri fictive, vine să spun, și avem 6 de cupe, foarte interesant. Acum, din punct de vedere al relației, al ambilor parteneri, poate că există și o diferență aici între voi doi. Unul este mai împăciuitor, mai tăcut, mai, hai să zicem, mai iertător, dar poate fi destul de acid din când în când și să spună lucrurile impulsiv. Iar celălalt este ca un copil din ăla care singurul lucru pe care și-l dorește este să se elibereze sufletește. Planurile pe care le aveți amândoi, nu știu dacă împreună sau fiecare dintre voi aveți planurile voastre, unul dintre voi are planul să se repună relația pe picioare, însă e un soi de iluzie, e un soi de speranță. Iar celălalt are planul de a se întoarce undeva în trecut. Nu știu dacă a se întoarce... Aici nu văd o despărțire. Dar e ca și cum să rămână... Să nu renunțe la trecut. Eu nu zic că nu vă doriți mai mult în relația asta. Ambii parteneri își doresc mai mult în relația asta, însă niciunul dintre voi doi nu este clar. Da? Nu spune cu claritate ce își dorește. Fiecare are o dorință sau mai multe, fiecare dintre voi are un plan sau mai multe, însă am impresia că niciunul dintre voi nu îl includeți pe celălalt în planul vostru. Foarte ciudat de aici. Poate că ar trebui să vedeți anumite lucruri. Judecata când apare este vorba despre a mă trezi sau a ne trezi, da? Ne trezim puțin așa din somn, da? Din iluziile astea și hai să vedem cum tratăm relația asta, cum tratăm planurile pe care le avem, ce facem de acum înainte. Nu putem să stăm să trăim doar cu speranța că las că o să fie bine. Trebuie să facem niște acțiuni. Ca să facem niște acțiuni concrete sau corecte pentru relația noastră, trebuie să vedem anumite lucruri pe care nu le vedem sau să eliberăm, că până la urmă judecata este și ea o carte de eliberare. Mă împac cu ideea, cum am zis mai devreme, mă împac cu ideea că sunt foarte mari diferențe între noi. Unul e mai matur, altul e mai imatur, unul e mai împăciuitor, altul e mai impulsiv, sau poate amândoi avem această amestecătură de bunătate și impulsivitate și, da, poate aici vorbim despre o zodie de apă. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu un rac. Rac, scorpion, pești poate fi. Dar aici e vorba despre planuri comune, nu planuri separat. Trebuie să vedeți că un cuplu, indiferent cu cât de mari sunt diferențele dintre voi, trebuie să înțelegeți judecata, să înțelegeți că planurile trebuie să făcute împreună. Indiferent care sunt ele, da? Pași de monede, regină de monede
și 7 de monede. Clarificați-vă care vă sunt așteptările, pentru că degeaba stați și vă faceți planuri și unii dintre voi credeți că aveți alte opțiuni în exterior sau alte opțiuni în trecut. Care sunt așteptările pe care voi le aveți de la o relație? Dragii mei, noi ne schimbăm de-a lungul vieții. Aici eu văd persoane mature, eu nu văd persoane de 20 de ani, 25 de ani. Aici vorbim despre persoane peste 35-40 de ani. În această etalare, în această relație, da? Sunteți la o altă etapă a vieții voastre. De ce aici există această visare cu ochii deschiși? 7 de cupe este, da? Și 7 de monede, cartea așteptărilor. Stăm și așteptăm fiecare dintre noi ca celălalt să facă ceva concret, ca celălalt să decidă, ca celălalt să spună niște lucruri. Aici e un soi de... Ne comportăm ca niște copii, în loc să luăm, da, să ne trezim și să privim realitatea așa cum este, nu ne mai îmbătăm cu apă rece. Ce e între noi, dar ok, planurile noastre, că mie nu îmi servește la nimic să fac planuri de viitor pentru mine când sunt într-o relație. Cum fac planuri doar pentru mine? Ce căutăm în relația asta dacă planurile sunt fiecare cu planurile lui? Care vă sunt așteptările? Ce așteptați de la celălalt? Sau ce așteptați să se întâmple în relația voastră? Pentru că aici e ca și cum stăm să vedem ce se întâmplă pe viitor. Cam asta e situația în luna mai. E o chestiune de alegere, avem îndrăgostiții. Aici e o decizie pe care trebuie să o luați. Nu puteți să stați doar așa ca viața să decidă pentru voi sau tu să aștepți să decidă celălalt așteaptă să decizi tu și uite așa stăm și așteptăm, dar fiecare dintre noi ne facem iluzii, speranțe, vise, planuri. Între timp ne facem planuri separate. Las că vedem noi ce ne aduce sau ce ne rezervă viitorul. Cam asta este situația. Aici ca și cum sfatul, dacă ar fi să fie un sfatul este nu. Decideți-vă odată voi ce faceți în urma a ceea ce vedeți la partenerul de viață în funcție de care este realitatea relației voastre. Cu cât stăm în zona de confort, avem imaginea zonei de confort aici, da? Cu cât stăm în zona de confort, unii dintre voi poate faceți planul doar cu copiii, dacă aveți copii, dar nu este inclus partenerul de viață. Na, ce să zic, cam asta e atmosfera. Acum, sfatul este... Luați decizia în funcție de ce vedeți că se întâmplă între voi, nu în funcție de lasă că rezolvă viața sau vedem noi ce se întâmplă pe viitor. Da. Hai să vedem pentru lei singur ce se arată, dragii mei, din punct de vedere amoros. Amorul la lei singuri în luna mai. Ce aduce luna mai pentru lei singuri? Un nou început, as de bâte, mare atracție, mare foc, mare pârjolire pe aici așa, cu cineva din trecut, poate fi pentru unii dintre voi. Un nou început, dar e un nou început, wow, și soarele, ce tare! Un nou început, acum nu știu dacă e vorba despre o nouă iubire sau o nouă relație, dar cu cineva din trecutul vostru, poate fi. Pentru unii dintre voi este un soi de reticență, mi-e frică să intru, să mă pun pe piață iarăși, poate fi, dar aici e vorba despre, chiar dacă ți-e frică, tu expune-te, dragă leu, pentru că aici e vorba despre, în primul rând te vei vindeca de ce s-a întâmplat în
relații anterioare, iar în al doilea rând e posibil ce să vezi să ai surpriza să fii fericit dacă te deschizi și îți depășești frica de a te expune sau de a te pune pe piață, da? Avem 3 de cupe, 3 de monede, și 6 de cupe, din nou trecutul. Deci aici vorbim despre cineva în trecutul vostru, un fost prieten, un fost partener de viață, o fostă cunoștință, o persoană pe care o cunoșteați, poate era parte din anturajul vostru, din grupul vostru de prieteni, dar nu erați bine prieteni, da? Din cunoștințe, dar nu ați avut niciun haliș-beliș. Vă cunoașteți. Poate fi inclusiv cineva din trecutul vostru îndepărtat, din copilărie. Vă revedeți acum, după ani de zile au trecut, habar n-am. Uite, aici avem 18 ani, wow, îți imaginezi? După 18 ani revezi pe cineva care era în anturajul tău din liceu, să zicem. Aici e o chestiune de genul ăsta. Pregătiți-vă, deschideți-vă, dragii mei, socializați. Aici este un soi de sfat sau condiție pentru a avea parte de acest nou început, în ciuda fricilor sau a reticențelor pe care le ai. Ieși în lume, ieși cu prietenii sau cel puțin, nu știu, chiar, dar nu, mie nu-mi vine să cred că leul nu are prieteni, pentru că leul este o persoană foarte prietenoasă și veselă, indiferent de ce experiențe a avut de-a lungul vieții. Aici e vorba despre a socializa. Ieși în oraș pentru că e posibil să-ți iei surpriza să reîntâlnești o persoană pe care n-ai mai văzut-o de când lumea și pământul. Și aici să fie o nouă... Aici e pista care ne arată, da, că e posibil să înceapă ceva nou din punct de vedere amoros pentru tine. 7 de cupe, ai grijă să nu te îmbeți cu apă rece totuși, chiar dacă apare această persoană, nu începe să-ți faci vise, iluzii sau propria ta poveste amoroasă. Nu. Stai cu minte. 9 de bâte. De ce să stai cu minte? Pentru că e posibil să fii pregătit să sufli și în iaurt. Dacă ar fi să înceapă ceva între tine și persoana asta, nu va începe ceva foarte serios. Aici, da, există riscul să fii fericit, dar fericirea, hai să spunem așa, nu este accentuată că e pe termen lung. Poate să fie ceva de moment, poate să fie pur și simplu o aventură între voi doi. Nu știu, vă întâlniți de 2-3 ori, are loc sexul și așa mai departe, dar nu merge mai departe către o relație. Poate fi o simplă aventură în care, bineînțeles, te vei simți foarte bine, dar cam atât. Și de aia avem această conotație de va trebui să sufli în iaurt, atenție mare, nu să sufli în iaurt că te va părăsi. Hai să vedem ce carte avem aici. 9 de spade. Poate fi vorba de faptul că tu vei fi în ceață, pentru că dacă această persoană, hai să zicem așa, începe să te atragă și începi să-ți faci iluzii, luna și ea este o energie de iluzii, da, e accentuat foarte tare iluzia aici în această etalare. Eu mă îmbăt cu apă rece și îmi fac iluzii, vise și speranțe cu persoana asta, mai ales că aici, ca și cum intuiția mea îmi spune că, wow, nu degeaba s-a întors, a trebuit să mă întâlnesc după atâția ani de zile cu persoana asta. De-aia spun, nu te îmbăta cu apă rece, ia lucrurile așa cum sunt. Dacă e loc doar de o aventură, accept-o ca pe o aventură, că până la urmă aici vorbim despre lei singuri, asta este, nu te duce atât de departe, pentru că e posibil să intri din nou în aceeași buclă ca înainte. Din cauza faptului că tu ești o persoană care își face foarte mari iluzii sau
idealizează foarte mult, dă multe explicații, îți dai ție multe explicații, exact cum am zis mai devreme. Dacă a trebuit să o întâlnesc din nou persoana asta după atâția ani de zile, înseamnă că ce aici ne facem propria noastră telenovelă mentală. Aici e vorba despre, nu, tu stai cu minte, pentru că tu ai mai trecut prin așa ceva și știi foarte bine că tot tu ai suferit. Pentru că intri în bucla obsesie față de respectiva persoană, intri în bucla anxietății după aia și iar nu-ți mai trebuie o perioadă nimeni în viața ta. Deci aici e vorba despre, dragă Leu, observă-ți modul în care te bagi singur, îmi vine să spun, în probleme emoționale sau sentimentale. Și aici poate fi din cauza nematurității. Da. Acum, eu ce să zic? Nu contează ce vârstă avem, pentru că vârsta nu ne arată maturitatea din noi. Nu, vârsta ne arată că au trecut niște ani peste noi și atât. Poți să ai 30 de ani, 40 de ani, 50 de ani, 60 de ani și să fii, uite așa, ca un paș de monede care e o energie, hai să spunem, cu picioarele pe pământ, însă este o energie nematură, imatură, nu știu cum se zice, imatur sau nematurizat, infantilă, na, ca să nu mă mai pierd în explicații. Nu există o maturitate, o creștere, da? E ca și cum nu ești un adult, chiar dacă ai o vârstă adultă. Mai ai multe de învățat în ale sentimentalului, în ale iubirii. Pentru că în momentul în care cine își face iluzii sau când ne facem iluzii când suntem adolescenți, da? Când suntem în primii ani din viața noastră în ale amorului, atunci ne îmbătăm cu apă rece, ne facem propriile noastre vise și telenovele în capul nostru. Dacă ai o vârstă, e momentul să vezi, pentru că tu știi foarte bine, tu ai mai trecut prin așa ceva, nu e prima oară când te îmbeți singur cu apă rece. Și pare că, hai să zicem, se repetă o situație de genul ăsta cu o persoană pe care tu ai cunoscut-o cândva de-a lungul vieții tale, indiferent că ai avut sau n-ai avut o relație. Poate fi o împăcare cu un fost partener, dar poate fi o împăcare, nu, o apariție a unui fost partener. Așa că fii pregătit să stai în gardă și să îți controlezi telenovela care te trage înapoi în a idealiza și a visa cu ochii deschiși. Da? Hai să vedem finanțele, cum se arată pentru voi în luna mai. Partea financiară, ok, s-a întors steaua. Steaua poate veni, este o energie de soluții, da? Este o energie de rezolvări din punct de vedere financiar. Trei de spade, ok. Și caleașcă. Bun, avem soluții pentru o situație care parcă nu avansa. O situație din punct de vedere financiar, bineînțeles, care nu avansa. Poate că, nu știu, ori nu mai mergea bine afacerea, ori nu mai mergea bine la job, nu te-ai mai simțit bine în ultima perioadă în jobul pe care îl aveai, sau dacă nu aveai un job, aici putem să vedem că găsești soluția, dar condiția este să ai un obiectiv. Nu putem să ne dorim un job dacă noi nu avem o viziune în care să zicem, băi, ok, la ce sunt eu bun, ce îmi place să fac sau ce mi-aș dori să fac. Trebuie să am un obiectiv aici, către care să merg. Atunci găsesc soluția. Nu pot să stau doar să mă plâng că n-am bani, că n-am un job, că nu găsesc un job sau că salariul e mic, că nu știu, nu contează aici. Soluții există, dar aveți nevoie de o viziune țintă, da? Pe un obiectiv foarte clar. Ce vrei? Când ne dorim ceva cu adevărat, când vrei poți, nu? Adidas Torsion sau cum era reclama aia de acum 500.000 de ani. Mamă, ce bătrână sunt!
Adidas Torsion era de pe vremea când eram eu adolescentă. Uh, Regina de cupe. Împăratul. Și 9 de monede. De o chestiune de, hai să spunem așa, de a te pune pe a fi propria autoritate în viața ta. Din punct de vedere financiar, bineînțeles că noi trebuie să știm ce ne dorim, unde vrem să ajungem, ce statut vrem să avem, nu știu, acel obiectiv clar, da? Aici vorbim despre independență financiară. Deocamdată, unii dintre voi nu vă văd independenți din punct de vedere financiar. Poți să devii independent financiar, da, atâta timp cât tu te disciplinezi, nu mai, nu știu, poate nu mai cheltui tot ce ai, că aici poate să fie și asta, da? Mână largă aici, suntem mână largă, aruncăm cu bani în stânga și în dreapta, mult am, mult cheltui, puțin am, puțin cheltui. Ai nevoie de soluții pentru a putea rezolva această dilemă în care te învârți. Puneți acel obiectiv și disciplinează-te în ale finanțelor. Dacă e vorba despre faptul că vei găsi soluții, că vei găsi un job, poate fi un job, atenție, ori cu ieșire în străinătate sau cu mutare, avem Caleașca care ne poate da acest indiciu. Chestie care probabil pe unii dintre voi nu vă satisface foarte tare, dar vă poate aduce mai multă siguranță și stabilitate financiară. Iar pentru alții dintre voi posibil să fie, nu știu dacă neapărat o asociere, dar să fie în colaborare cu o altă persoană. Steaua vine și cu inspirație. Acum nu știu dacă e vorba despre a te inspira de la alții, inspiră-te de la alții sau, nu știu, caută informații pe Google, în alte părți. Această inspirație, dacă nu te lași tras în jos de, ce știu, frici, reticențe sau frica de eșec sau alte chestii și ai acel obiectiv clar, eu vreau să ajung acolo, mă inspir de la alții să văd cam ce aș putea și eu să inventez, da? Ca să pot să mă pun pe picioare sau să încep să am o colaborare cu cineva cu o țintă clară de a face bani. Dar e vorba de a te inspira sau de a căuta a căuta tu persoane cu care să colaborezi în legătură cu acest obiectiv. Trebuie să știi care e obiectivul. Eu n-am de unde să știu care ți-e obiectivul. Acum, de unde să știu ce-ți place ție să faci. Asul de spade, deci aici vedem rezolvări. Din punct de vedere financiar, mulți dintre voi aveți posibilitatea să vă rezolvați multe chestiuni. Avem Marea Preoteasă și avem 5 de monede. Acum, dragii mei, ce să zic, mesajele sunt foarte pozitive. Avem Rege de bâte, mesajele sunt foarte pozitive, dar aici e vorba despre ok. Cine este responsabil, pentru că împăratul e responsabilitate, da? Cine e responsabil pentru ceea ce trăiește din punct de vedere financiar? Eu nu pot să-l învinovățesc pe soțul meu dacă mie merge prost cu banii, că eu sunt cea care își face banii ei, el e cel care își face, care câștigă banii lui.
Eu trebuie să mă responsabilizez. Da? Și aici responsabilitate și maturitate scârție pentru unii dintre voi. Există foarte multe soluții pentru a rezolva această problemă? Da. Ideea este, ți-ai pus tu, pentru că acum e sfatul, puneți un obiectiv foarte clar care să te ducă la această independență financiară pe care ți-o dorești. Dar și caută modalitățile, da? Caută să vezi ce, când ai obiectivul, caută să vezi care sunt cele mai bune idei, cele mai bune soluții să ajungi la această independență, la acest obiectiv. Nu poți să stai cu frică, e foarte multă frică aici, poate fi foarte multă frică de eșec, Doamne, mi-e frică să mă mișc la dreapta, mi-e frică să mă mișc la stânga, da? Dar până la urmă, tu ce vrei? Pentru că de-aia vorbim aici despre responsabilitate personală. Vrei să-ți fie mai bine sau vrei să fii independentă din punct de vedere financiar sau doar pare că vrei și totul este așa cumva un soi de mă îmbăt cu apă rece, vreau să se schimbe lucrurile, dar ca și cum nu să fiu eu implicat. N-ai cum să ai câștiguri sau să fii pe picioarele tale din punct de... Și când zic pe picioarele tale nu înseamnă neapărat că trebuie să faci o afacere. O vorbim despre chiar și un job. Dacă am ținta, bă, mie îmi place să fac aia sau sunt bun la XY lucru, da? Sunt foarte bun la nu știu ce. Mă duc, frate, și caut în ceea ce sunt bun. Nu stau aici cu, nu stai că e salariul mic, nu stai că tot timpul scuze și alte chestii sau frică. Și dacă nu o să pot să fiu pe termen lung la jobul ăla, păi facem planuri, da? Avem un obiectiv aici de a încâștiga pâinea cumva, dar singurul lucru pe care îl fac și nu văd și parcă nu învăț odată, da? Singurul lucru care îl fac este că mă gândesc doar la... Nu că e ok să punem rău înainte, însă nu e că mă pun rău înainte, ci ești prăpăstios, că nu merge nici aia, nu pot să fac nici aia, nu mai există jobul ăsta sau habar n-am, alte chestii care nu are sens să mai intru eu în buclele mele, da? Cam asta este ideea. Ai toate șansele să rezolvi atâta timp cât tu te pui ca centru și zici, băi, eu sunt singurul responsabil pentru a mă pune pe picioare din punct de vedere financiar. Eu sunt cel care trebuie să vadă anumite lucruri, eu sunt cel care trebuie să-și pună un obiectiv clar, eu sunt cel care trebuie să se responsabilizeze pentru ce faci cu banii, pentru că aici avem și pierderi, probabil din cauza faptului că, uite așa, aruncăm cu banii pe mofturi și nu punem bani la ciorapi, da? Că și asta poate să fie o altă chestiune. Impulsivitate mare poate să fie aici în colaborare. Dragii mei, eu aș spune că pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o colaborare, inclusiv că e un prieten, că e cineva, nu știu, că e cunoscut, că e necunoscut, nu contează. Ideea este că aici putem să vorbim despre o colaborare pentru unii dintre voi. Dar, din nou, ce are de-a face aceste frici? Ce au de-a face aceste frici? Aceste prăpăstii. Gânduri prăpăstioase. Da. Și din eșecuri înveți, dragă Leo. Da, și asta nu ți-o spun din burtă. O spun din experiența pe care am avut-o și în viață. Așa că, cam asta este. Nu aș spune că este o etalare negativă. Arată doar anumite aspecte de frică din partea voastră. Nu e vorba de oricum trebuie să aveți grijă la... Singurul lucru la care trebuie să aveți grijă este la această... Că inconștient îți iese negativul sau negativismul din tine. Da?
Na, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, sper că a fost de folos și ne vedem data viitoare. Ciao!